Îți mulțumim, Tatăl nostru, bun și sfânt, în numele și prin meritele Domnului nostru Iisus Hristos, pentru că, iată, încă o săptămână ai fost cu noi, iar acum suntem aici, prezenți în locașul de închinare. Dorim, Tatăl nostru, și vrem ca să ne oferi binecuvântările tale pentru seara aceasta, pentru timpul prezent, nevoile noastre să le umpli, Doamne, și să ne ajuți ca să privim mai mult la Tine, să privim mai mult la vremurile pe care le trăim, să înțelegem că ești gata să vii să ne ia acasă. Pentru seara aceasta vrem să ne închinăm stând înaintea cuvântului Tău și vrem, Doamne, să Te ascultăm. În sensul acesta Te rugăm să ne binecuvântezi pe noi și pe Cel care L-ai rânduit. Știm că nimic nu se poate face fără puterea Ta, fără Duhul Tău cel Sfânt, de aceea Te rugăm, Doamne, dă-ne această putere ca să ne trezim la realitate, să înțelegem ce avem de făcut și să trăim pe voia Ta cea sfântă. Te așteptăm, Doamne, să vii cât mai curând să ne ia acasă, pentru că ne-am săturat de acest pământ blestemat, în care păcatul este la tot pasul. Ajută-ne, Doamne, să trăim în așteptarea Ta așa cum ne-ai învățat. Să fie slăvit și onorat numele Tău prin Domnul Hristos. Amin. Nu știu dacă se știe această cântare, dar s-a cântat de mult, este frumoasă, 471. Eu sunt un sol trimis de un mare împărat, cerescul său cuprins e foarte minunat. Se știe? Este un pic mai greu, dar nu ne descurcăm. 471. Și apoi o preferință din sală. Eu sunt un sol trimis de un mare împărat, cerescul său cuprins e foarte minunat. O, da, la voi vin eu, trimis de Domnul meu, căci eu sunt numai solul său. Vă aduc cuvântul prea frumos, chemarea blândă a lui Hristos. Grăbiți și mă ascultați, cu toți să vă împăcați, să vă împăcați cu Dumnezeu. Din viața de păcat, din traiul vostru rău, ieșiți neîntârziat, veniți la Dumnezeu. Oricine va veni, cu El va împărăți, căci în curând El va veni. Vă aduc cuvântul prea frumos, chemarea blândă a lui Hristos. Grăbiți și mă ascultați, cu toți să vă împăcați, să vă împăcați cu Dumnezeu. În țara lui Iisus, acolo nu-s dureri, nici
nici lacrimi nu sunt sus, ci numai mângâieri, căci toți cei mântuiți sunt veșnic fericiți. Grăbiți acum, deși veniți, vă aduc cuvântul prea frumos, chemarea blândă a lui Hristos. Grăbiți și mă ascultați, cu toți să vă împăcați, să vă împăcați cu Dumnezeu. Amin. 243. Blânca o voce de înger. Suspine și plânge glasul speranței șoptit. Stai până trece furtuna, Domnul-i pe valul stăpân. Traversa
și ascultă chemarea. Vezi câte suflete pierd, chiar de îngustă cărarea. Nu este alta spre ce sta. Pacea Domnului. Suntem la un nou popas pe care îl numim Sabat și este un privilegiu și o binecuvântare pentru fiecare dintre noi să petrecem timpul sacru în casa Domnului, așa cum pe vremuri Sfinții lui Dumnezeu se bucurau să stea în casa lui Dumnezeu, la fel și noi astăzi, după mii și mii de ani, ne închinăm Dumnezeului Creator și ne bucurăm să petrecem acest timp în locașul Său. Fie ca să vă simțiți bineveniți aici, și dumneavoastră, și cei care suntem, să zic, de-ai casei, și musafirii noștri, tuturor să vă spun bun venit și Domnul să vă binecuvânteze. Până acum, anul 2017, vi se pare un an special? Vi se pare un an deosebit? E altfel? Da? De ce da? E altfel pentru că timpul e proaspăt permanent, nu? La nivel global, anul 2017 este un an special pentru că are ecouri istorice. Anul acesta se împlinesc? Spuneți dumneavoastră mai departe. Câți ani de la reformă, de la marele protest al lui Luther? V-ați gândit? Sunt 500 de ani. 1517-2017, anul acesta se fac 500 de ani de la marele protest, de la marea reformă pe care o întreprinde în mod special Martin Luther și, bineînțeles, suita de reformatori. Și anul acesta este un an istoric pentru că punctează, comemorează acest mare eveniment care a zguduit istoria, a transformat lumea, a schimbat biserici, a schimbat oameni. Așadar, 500 de ani au trecut și aș vrea ca în seara aceasta să analizăm puțin ce s-a întâmplat în timpul reformei, să analizăm puțin în linii mari ce înseamnă reforma și unde ne aflăm astăzi. Pentru că reforma, deși a fost imperfectă, nu o considerăm ca fiind desăvârșită. Pe alocuri este imperfectă reforma aceasta, totuși ea a fost sau a presupus ridicarea din praf a steagului creștinismului autentic, a creștinismului vechi. Această reformă a fost un semnal de trâmbiță și o întoarcere la Scripturi. Dacă astăzi suntem în locul acesta și ar fi să o luăm pe firul roșu înapoi, ne aflăm aici pentru că în 1517 cineva a pus Biblia în mâna poporului. Este adevărat? Principiile proclamate de reformatori, începând cu Martin Luther, nu sunt o noutate și aceasta este o premisă de la care plecăm și pe care urmează să o descoperim pe parcurs, în detaliu. Nu sunt o noutate principiile acestor reformatori, pentru că ele sunt principii fundamentale ale Sfintei Scripturi. Aș vrea ca să vedem un slide, dacă se poate, de la tehnic. Primul. Protestantismul, în esența lui, ce presupune? Ce înseamnă? Ce a adus nou? Care sunt tezele fundamentale ale protestantismului?
am selectat trei teze fundamentale, trei principii fundamentale pe care se sprijină reformațiunea. Am să le numesc, dumneavoastră le gândiți, dacă aveți ceva de completat puteți ca să interveniți. Așadar, prima mare teză a reformei de la 1517 sau reformei din Evul Mediu este autoritatea Scripturii. Aceasta ce înseamnă? Pentru că autoritatea aceasta este pusă în balanță cu alte două autorități, și anume autoritatea tradiției, și noi trăim într-un popor, în mijlocul unui popor care înalță tradiția, da? Așadar, autoritatea Scripturii este pusă deasupra autorității tradiției și, în al doilea rând, este pusă deasupra autorității Bisericii. Adică înseamnă că nu biserica îmi stabilește normele de credință și de practică religioasă, ci biserica se supune Scripturii dacă vrea să îndrepte poporul pe drumul cel drept. Așadar, autoritatea Scripturii în acest context în care ne aflăm al reformațiunii este pusă deasupra autorității tradiției și a bisericii. Acesta este o lovitură sau o primă lovitură care sparge gheața. În al doilea rând, a doua mare teză a protestantismului este aceea că mântuirea este darul harului lui Dumnezeu sau darul grației lui Dumnezeu. Sunt niște expresii latinești care au fost folosite în perioada aceea cu intensitate, și anume sola gratia, adică doar harul sau doar prin har căpătăm mântuire. O altă expresie, sola fide, adică doar credința sau prin credință omul poate să capete mântuirea. Mai este o altă expresie, de asemenea, sola scriptura. De asta avem și noi librăria aici, sola scriptura. Adică doar scriptura. Soli Deo gloria, toate acestea, adică și prin har suntem mântuiți, prin credință. Sfânta Scriptură are autoritatea supremă pentru că toate îi dau slavă doar lui Dumnezeu, soli Deo gloria. Așadar, nu răsplata meritelor omenești ne oferă mântuirea, sau mântuirea nu ne este dată ca răsplată a meritelor noastre omenești, ci este, și nu, nici nu este rodul unor indulgențe. Noi nu mai avem astăzi această practică a indulgențelor, însă pe vremea reformatorilor era o problemă serioasă. Bun, aceasta este a doua teză a reformațiunii. Mergem mai departe la a treia, și anume, în perioada aceasta s-a respins categoric cultul păgân al mijlocitorilor vii sau morți, care fac legătura între oameni și Dumnezeu. Acești mijlocitori care nu sunt autorizați de Dumnezeu, de aici și expresia până la Dumnezeu, te mănâncă sfinții. În perioada aceasta, cultul acesta al celor sfinți care fac legătura era pregnantă și protestantismul sau reformațiunea respinge categoric pe baza Scripturii acest cult. Așadar, acestea sunt cele trei teze fundamentale, cum spuneam. Având acestea trei înaintea noastră, aș vrea să constatăm, nu neapărat să-l descoperim, pentru că nu cred că este ceva neapărat nou, dar în acest context aș vrea să constatăm un aspect, zic, interesant. Și anume, să ne uităm înapoi în Scripturi la perioada profeților, pentru că acolo vom constata că acești oameni speciali, care îi numim profeți, au fost trimiși de Dumnezeu să fie reformatori. E adevărat? Au fost trimiși să fie protestanți. Profeții au fost trimiși să protesteze împotriva practicilor stricate, împotriva credințelor stricate ale vremilor. Așadar, ideea aceasta de protest
de reformă nu este una de la Luther încoace, ci este ideea lui Dumnezeu. Dumnezeu a fost primul care a protestat înaintea păcatului. Bun. Aș vrea să deschidem Scriptura la Isaia 29. Citim un verset, zic, interesant. Merită să deschideți împreună cu mine. Isaia 29, de la 11 la 13. Acolo spune așa. De aceea toată descoperirea dumnezeiască a ajuns pentru voi ca vorbele unei cărți pecetluite. Haideți să încercăm să înțelegem aceste cuvinte. Sunt niște texte chiar deosebite. Toată descoperirea dumnezeiască a ajuns pentru voi ca vorbele unei cărți pecetluite. Dacă o dai cuiva care știe să citească și îi zici, ia, citește, el răspunde, nu pot, căci este pecetluită. Sau dacă dai cartea unuia care nu știe să citească și zici, ia, citește, el răspunde, nu știu să citesc. Domnul zice, când se apropie de mine, poporul acesta mă cinstește cu gura și cu buzele, dar inima lui este departe de mine și frica pe care o are de mine nu este decât o învățătură de datină omenească. În perioada reformatorilor și, de ce nu, am putea spune că și în perioada noastră exista o lege nescrisă, un simțământ al tuturor popoarelor să nu cumva să citești Scriptura. Ne aducem aminte de lucrul acesta, dar vedem că această tendință există în poporul nostru, vorbim de noi, românii, până astăzi. Dacă îi spui unui om pe stradă, ai citit Biblia sau ia citește Biblia, ce spune? Ce spune? Eu nu știu să citesc, sau sunt prea păcătos, sau mi-o citește cine? Preotul. Și asta este adevărat, că noi nu citim în general, adică citim titrările de la filme, eventual, și cam atât. Bun. Însă, ideea aceasta că atunci când îi dai să citească, spune, nu pot, este pecetluită. Nu pot să înțeleg. Altcineva o înțelege? Sfântul o înțelege? Sau eventual preotul o înțelege? Chestiunea aceasta pe care Dumnezeu o condamnă, pentru că Dumnezeu dă descoperiri dumnezeiești tuturor oamenilor, El o condamnă aici la fel cum reformatorii au condamnat-o și au spus nu este adevărat, orice om poate să înțeleagă Scriptura. Și vedem cum Isaia este un reformator și un protestant pentru că ia Biblia și o dă în mâna oamenilor. La fel cum este punctul acum, la numărul 1, autoritatea Scripturii este o teză fundamentală a protestantismului. Găsim în Scripturile Vechiului Testament profeții care înălțau cuvântul lui Dumnezeu și dădeau autoritate. Corect? Există un verset care spune orice cuvânt al lui Dumnezeu este încercat. El este un scut pentru cei ce se încred în el. N-a adăugat nimic la cuvintele lui ca să nu fi găsit mincinos. Și asta scrie în Vechiul Testament. Așadar, acesta este ceea ce profeții fac, și anume fac o reformă în privința autorității Scripturii. Mergând mai departe și văzând că ideea aceasta de protest reformator nu este din Evul Mediu, ci este vechi, este încă din Vechiul Testament. Mergem la numărul 2 și vedem că mântuirea se obține prin har, prin grația lui Dumnezeu, prin credință. Și vreau să vă întreb, pentru că Luther spunea, dreptul va trăi prin credință. Pe cine citează Luther? Pe cine? Nu, da, aveți dreptate, acolo vreau eu să ajung, dar mi-ați luat-o înainte. În mod normal, aș spune nu, nu-l citează pe Habacuc, îl citează pe Pavel. Pentru că Luther descoperă Cartea Roman, știm foarte bine lucrul acesta, o studiază foarte mult și în Roman capitolul 1, versetul 17, versetul 18 și așa mai departe, și în celelalte capitole, capitolul 3 și așa mai departe, Luther găsește în Pavel acest vers extraordinar, și anume că neprihănitul trăiește prin credință. Mântuirea vine prin credință. Problema este că Pavel nu spune de la el. O spune de la Duhul Sfânt, cu siguranță, dar citatul acesta Pavel îl găsește în Habacuc, cum a spus fratele.
Adică ideea că neprihănirea se obține prin credință, ideea că mântuirea se obține prin har și prin credință, nu este a Noului Testament, ci este a Vechiului Testament. Și ce m-aș bucura să realizeze lucrul acesta alți protestanți și neoprotestanți de astăzi, care resping Vechiul Testament și spun că este desfințat, uitând că principiile fundamentale ale creștinismului acolo se află. Habacuc 2:4, dacă doriți deschidem acolo, ca să citim acest măreț verset care spune: iată, i s-a îngânfat sufletul, nu este fără prihană în el, dar cel neprihănit va trăi nu prin fapte, ci prin credință, pentru că mântuirea se capătă prin credință. Acesta este a doua teză fundamentală de care spuneam. Mergem mai departe la a treia teză fundamentală a protestantismului evului mediu și vedem că ea nu este deloc nouă, ci altcineva a făcut protestul acesta înainte de ei, și anume în Vechiul Testament. Dar la numărul 3 avem respingerea cultului mijlocitorilor vii sau morți care nu sunt acreditați de Dumnezeu. Cel mai mare profet al tuturor timpurilor. Cine este? Haideți să vedem dacă ne suprapunem aici. Ioan Botezătorul, a spus Domnul Iisus. Haideți să iau altfel. Cel mai mare profet atunci al Vechiului Testament. Moise. Cel mai mare profet al Vechiului Testament. Vreau să vă întreb, acest cel mai mare om sfânt a primit vreodată închinare? A fost vreodată venerat? Și vorbim de cel mai mare profet, de cel mai mare om. Nu. Mergem mai departe. A existat vreodată vreun cult al părintelui Avram? Avram este tatăl sau părintele tuturor credincioșilor. Este vreun sfânt mai mare, am putea spune, decât acesta? Și totuși, n-a existat niciodată un cult care să-l facă pe Avram mijlocitor între noi și Dumnezeu sau care să-i aducă lui Avram venerație. Enoch și Ilie, doi oameni de excepție, doi sfinți care sunt luați în ceruri în viață. Dacă nu la aceștia, cui se aduce închinare? Ar putea să, sau am putea să gândim pe linia aceasta, nu? Și cu toate acestea, cei doi sfinți care sunt astăzi în ceruri nu primesc deloc închinare. N-au primit și nu vor primi, pentru că nu ei trebuie să primească această venerație, ci doar Dumnezeu. Pentru cei din vechime, pentru că la categoria aceasta ar putea să intre și moaștele care au fost respinse ca teză fundamentală de către protestanți. Cum tratau ei oasele morților? Fie ei sfinți? Cum erau tratate? Îmi poate spune cineva? Cum tratează Vechiul Testament și oamenii din Vechiul Testament oasele morților, chiar și sfinți fiind? Oasele morților erau necurate. Erau necurate. Acesta este adevărul Scripturii. De aceea, cele trei teze ale protestantismului sunt dincolo de ei, cu mult în urma lor, în istorie, se întind până în vremea patriarhilor, până în vremea prorocilor, până în timpurile Vechiului Testament. Bun, am putea spune, da, dar ce s-a întâmplat cu Elisei, cazul lui Elisei, un om mort, știm, a căzut peste oasele sale și a înviat, însă nu trebuie să uităm că în Israel nu a apărut un cult al închinării la oasele lui Elisei. Și trebuie să nu uităm faptul că este singurul mort care a înviat. N-a mai înviat nimeni după omul acela. Și nu trebuie să uităm că dacă oasele lui Elisei aveau în sine viață, izvorul vieții, atunci Elisei n-ar mai fi trebuit să moară bolnav fiind. Așadar, toate acestea, plus interdicția divină cu privire la venerarea astrelor, interdicția divină cu privire la venerarea idolilor sau a chipurilor cioplite, sfinte, toate duc la concluzia că în Vechiul Testament avem protestantism curat. Însă, cel mai mare reformator, cine este?
Iisus Hristos vine ca cel mai mare reformator. Și Domnul Hristos începe să facă protest încă din copilărie. Învățământul primar obligatoriu începuse cu anul 120 înainte de Hristos. Cu anul 120 înainte de Hristos, copiii evrei erau obligați să se înscrie la o școală publică, la fel cum și astăzi, obligatoriul, învățământul primar este obligatoriu. A existat un anume rabin, destul de respectat și chiar excepțional, pe nume Shimon ben Shetach. Omul acesta a fost cel care în anul 120, în perioada aceea, a stabilit și a înființat școli și a stabilit această regulă, lege națională în care toți copiii trebuia să fie școliți de către rabini, de către farisei. Însă Domnul refuză această școlarizare din partea fariseilor. Dacă vreți, în termeni moderni, el merge pe varianta de homeschooling. Și aici facem o paranteză pentru că Maria este cu adevărat excepțională. Ea le ducă pe Hristos. Putem adăuga de asemenea și faptul că Domnul Hristos, pe lângă educația excepțională a mamei sale, este un autodidact. El studiază personal Sfintele Scripturi. Și acesta este primul protest pe care îl face. Nu mă duc la școlile voastre. Apoi, la maturitate, Iisus Hristos, indignat de ce vede în curte, ia un bici și lovește mesele acelea și spune că au făcut sau ați făcut din casa tatălui meu peștere de tâlhari, răstoarnă mesele, banii, dă drumul la animale, la porumbei. Aceasta este protestul lui Hristos. Este reforma lui Hristos. Și nu putem să nu vedem în indignarea Domnului Hristos cumva că un licăr din acea indignare este și în Luther în 1517, indignat de indulgențele și toate lucrurile de sfârâu și tot ce se întâmpla în biserici în vremea aceea. Domnul Hristos protestează și față de farisei când spune vai de voi, morminte văruite și așa mai departe. Însă, cel mai mult Domnul atinge culmile reformei în Israel, în lume și în istorie prin expresia care îl caracterizează și anume stă scris. Asta nu e altceva decât numărul 1. Autoritatea Scripturii. Adică Domnul lasă ca autoritatea Spiritului Sfânt, Duhul Sfânt și Cuvântul, acestea sunt autoritățile pentru noi creștinii. Nu oasele de morți, nu lemnele, nu cârpele sfinte, nu mijlocitori omenești, ci doar Sfintele Scripturi au autoritatea asupra credinței noastre. El ne-a lăsat Duhul Sfânt și Cuvântul. Iar dacă ne aducem aminte de cântecul lui Luther, cetate tare-i Dumnezeu, știm că la un moment dat apare un vers care spune Cuvântul și cu Duhul Sfânt ne sunt a noastră parte. Așadar, principiile de la 1517, dacă tot se împlinesc astăzi sau anul acesta, 1500 de ani, nu sunt ale lui Luther, principiile acestea sunt vechi. Iar noi nu suntem chemați astăzi să ne întoarcem la reforma de la 1517, nu suntem chemați să ne întoarcem la tradițiile anilor 313, nu suntem chemați să ne întoarcem la tradițiile anilor 160 după Hristos, noi suntem chemați înapoi la cuvânt. Suntem în anul 2017 și aș vrea să citim împreună un text
tot din Isaia. Cu 11. Străjerule, cât mai este din noapte? Străjerule, mai este mult din noapte? Străjerul răspunde, vine dimineața și este tot noapte. Dacă vreți să întrebați, întrebați. Însă mesajul este, întoarceți-vă și veniți iarăși. Dacă în 1517 s-a reformat o biserică în derivă, aș vrea să vedem ce se întâmplă astăzi. Aș vrea să... E departe deja. Aș vrea ca să mergem la al doilea slide. Exact, aici. În revista Semnele Timpului, un număr special care a apărut acum, este dedicat numărul acesta special pentru cei 500 de ani de reformațiune, apare acest citat pe care aș vrea să-l citim împreună. La exact 500 de ani de la protestul lui Luther, Biserica Catolică și cea Luterană au semnat un act care consfințește reunirea celor două biserici. Papa Francis devine liderul spiritual al Bisericii Unite. În următoarele luni, alte biserici protestante și neoprotestante sunt așteptate să semneze același document, unindu-se cu Biserica Mamă. Rana este, în sfârșit, vindecată. Știți ce este uimitor? După 500 de ani de reformațiune și de protest în care ai dus toate lucrurile la începuturi și la scripturi, lupta este în sfârșit pe față pierdută. Protestul lui Luther este pe față desființat. Și odată cu el, sub forma aceasta superbă a unității din Ioan 17, se face cel mai mare sacrilegiu, desființarea protestului. Nu mai este niciun protest. Suntem frați în Domnul. E uimitor. Și sub umbrela aceasta se îngrămânesc toți să vină. Nu mai vorbesc de harismatici. Nu mai vorbesc de neoprotestanți. De-abia așteaptă. Așadar, au trecut 500 de ani și ce se întâmplă astăzi? Care este situația astăzi? Asta este situația. Dacă ar fi Luther aici, astăzi, ce-ar face? Ce-ar zice? Ce-ar face Luther, fraților? Mergem mai departe. După 500 de ani, sau după 1000 de ani, putem să mergem mai departe, vă rog. Auzim expresii de genul acesta. Nici nu trebuie să spun cine a spus-o, pentru că știți dumneavoastră mai bine. Avem mai multe lucruri în comun decât lucruri care ne despart. Cine a spus asta? Tot Papa Francis și tot în legătură cu luteranii și nu numai, și cu toți ceilalți neoprotestanți. Este discursul foarte cunoscut. Avem atât de multe lucruri care ne unesc, încât cele care ne despart sunt nesemnificative. Nesemnificative. Ce ne mai oprește? Nimic. Pentru că anul 2017 este anul unității. S-a semnat acest document. Papa este lider spiritual și peste luterani. Și asta e începutul. Mergem mai departe. Pentru că imagini de felul acesta sunt deja comune. Și toată omenirea le aplaudă, le salută. Mergem mai departe. Acest demers depășește granițele creștinismului. Aici este uimirea. Și aici vedem că profețiile se împlinesc sub ochii noștri.
Pentru că unitatea aceasta nu vizează doar pe creștini, ci exact cum vedeți și exact cum ziarele scriu, vizează și pe musulmani, vizează și pe cei din religiile orientale și așa mai departe. Mulțumesc. Mai departe. Comentând relațiile dintre catolici și protestanți, Brian Stiller, ambasador global pentru World Evangelical Alliance, Alianța Evanghelică Mondială, asta include toate bisericile evanghelice, a scris recent pe blogul său, niciodată în ultimii 500 de ani, cu referire la 1517, da? Niciodată în ultimii 500 de ani, cele două mișcări religioase, adică Biserica Catolică și Biserica Luterană, nu au fost mai apropiate și mai prietenoase, niciodată. Bun. Mai departe. Niciodată nu s-a întâmplat treaba asta. Și anume ca liderul Bisericii Mondiale Catolice să stea în fața Senatului American și să-i vorbească sub aplauzele acestora. Niciodată. Bine, probabil că suntem foarte obișnuiți cu lucrurile acestea. Sunt, dacă și eu sunt foarte obișnuit cu lucrurile acestea și nu ni se mai par cine știe. Totuși, e un timp istoric, e un an istoric acesta. E un an care ar trebui să ne dea mult de gândit. Cred că mai este un slide sau două. Habacuc 2:1, ne întoarcem tot la protestanții Vechiului Testament. M-am dus la locul meu de strajă și stăteam pe turn ca să veghez. Și vă invit să ne ridicăm pe turn și să veghem fiecare. Să veghem fiecare. Și fiecare dintre noi să stăm treji. Pentru că atunci când veghezi, împlinește, a spus Domnul, vegheați pentru că nu știți ceasul revenirii mele. De aceea vegheați și vegherea se face pe turn. Străjerile, mai este mult din noapte. Frații mei, în seara aceasta vă invit la protest. Nu în Piața Milea. Am înțeles că au fost câteva sute de oameni pe acolo. Nici în București. Nu e treaba noastră asta, zic. Vă invit la un alt fel de protest. Unul care să stea la spărtură. Cred că primul reformator, dacă îmi permiteți să fac astfel de forțări, de ce nu, cred că primul reformator a fost Enos. Știți ce se spune despre el? Versetul acesta l-am gustat un pic împreună cu frații care au venit luni la grupa de rugăciune. Pe vremea lui Enos, fiul lui Set, oamenii au început să cheme numele Domnului. Oare până atunci oamenii nu chemaseră numele Domnului? Ba da. Însă s-a întâmplat ceva pe vremea lui Enos. A fost ceva care, potrivit cu ajutorul care îl primim din partea Spiritului Profetic, este vorba de stabilirea unor granițe, de stabilirea unei închinări publice și de ruperea de lume cu o atitudine categorică. Iar poporul lui Dumnezeu, din momentul acela, intră într-o reformă și într-un protest față de păcat. Începând cu Enos, am putea spune că avem de-a face cu primul protestant, cu primul reformator. Urmează apoi toți patriarhii, urmează apoi toți prorocii Vechiului Testament. Totul este încununat cu prezența directă, trupească a Dumnezeului nostru, Iisus Hristos. Apoi continuă cu reforma lui Luther în secolul XVI, continuă cu reforma spiritului profetic în secolul XIX. Iar astăzi totul se desfințează. Sub ochii noștri vedem că totul se desfințează. Tot protestul lui Dumnezeu se desfințează. De aceea vă invit să ne apărăm protestul biblic. De aceea vă invit să fim protestanți.
E momentul să ne analizăm viețile și să înviem reforma aceasta. Dacă după 500 de ani reforma moare, acum mai mult decât oricând trebuie să fie reaprinsă în sufletele noastre. Acum e momentul să reînviem reforma între noi și în noi. Vă invit să ne apărăm principiile. Principiile Bibliei, principiile Spiritului Profetic. Vă invit să ne analizăm viața. Iisus Domnul nostru revine. Domnul să fie cu noi și să ne ajute să fim străjeri peste viețile noastre, peste casele noastre, peste frații noștri. Dumnezeu cu noi. Amin. Vă invit în numele Domnului Hristos să închidem serviciul divin în această seară cu imnul 525. Spuneți în lume printre popoare, spuneți ori și cu. Noaptea dispare, Domnul apare în maestatea Lui. Da, vine Domnul slavei, mielul pentru noi jertfit. Haideți cu osanale și cu bun venit. Cu recunoștință venim înaintea ta, Tatăl nostru, să-ți mulțumim pentru cercetarea de care ne-ai făcut parte în seara aceasta. Mulțumim pentru prezența Duhului Sfânt, care a cunoscut nevoia noastră de cuvânt, nevoia noastră de a ne cunoaște pe noi înșine în lumina cuvântului tău. Mulțumim pentru protestul pe care l-ai făcut tu, Tată, și în viața noastră, pentru că ai văzut că suntem păcătoși. Ai trimis Duhul Sfânt ca un mângâietor în viața noastră ca să ne răscumpere, să ne pună deoparte pentru slava ta. Amen. Recunoaștem că nu suntem cu nimic mai bun decât semenii noștri. N-avem în noi nimic de adus înaintea ta. Recunoaștem că în noi este doar lucrarea ta. Mulțumim, Tată. Mulțumim că ne vrei acum cu gelozie pentru tine. Trăim vremuri de strâmtorare, așa cum ne-ai avertizat în seara aceasta. Pentru aceasta te rugăm, Tată, ajută-ne să ne venim în fire, să stăm în spărtură, suntem chemați
într-un loc special. Ne-ai spus de turnul de veghere. Doamne, ne-aș dat în locul acesta, în biserica aceasta specială, chemată pentru o lucrare specială în vremurile acestea care se par a fi ultimele în istoria acestui pământ. Binecuvintează biserica ta, te rog, prin puterea Duhului Sfânt, ajută să fie martura ta în mijlocul celorlalți toți, Tată, te rugăm și îți mulțumim. Lucrează cum găsești de cuvință, numai, Tată, privește cu milă și îndurare spre noi și ajută-ne să ne întoarcem la dragoste de la început, când eram gata să lăsăm totul, într-o alergare care era necunoscută, așa cum Avram a fost chemat și noi atunci am spus că te vom urma oriunde. Iartă-ne că astăzi, de multe ori, parcă ne-am săturat, ne-am plictisit, găsim în noi lucruri care nu le înțelegem. Intervino tu, te rugăm frumos, ajută-ne să ne întoarcem la începuturi, Tată, la Scriptură, la sola Scriptură, Scriptura și numai Scriptura, Tată. Mulțumim pentru mângâietorul acesta special, mulțumim pentru Domnul Hristos care astăzi face o lucrare specială pentru noi. Ne încredințăm ca biserică în mâna ta. Binecuvintează, Tată, te rugăm și prietenii Evangheliei, pe cei care au venit în locul acesta pentru prima dată sau de mai multe ori. Binecuvintează, te rugăm, și nu-i lăsa să plece acasă cu mâna goală. Lasă binecuvântări din belșug peste ei, peste casa lor, peste familia lor. Mulțumim că vei face lucruri mult mai speciale. Binecuvintează pe cei care, dintr-un motiv de sănătate, poate și-au dorit să fie în locul acesta și n-au putut. Acolo unde sunt, te rugăm, lasă binecuvântarea ta. Binecuvintează copilașii din biserica ta, binecuvintează tineretul casei tale, te rugăm. Binecuvintează lucrarea care stă să înceapă în țara noastră, te rugăm, în mod deosebit, Tată. Fă totul spre slava ta, te rugăm, și îți mulțumim și te slăvim. În numele scump al Domnului Hristos și credem că vei face cu mult mai mult decât atât. Pentru toate te lăudăm și te slăvim. Amin. Amin. Într-adevăr, în țara noastră începe sau este gata să înceapă o lucrare deosebită, un efort unit, unitar, la nivelul întregii țări. Programul poartă numele asemenea lui, așa cum ați văzut și pe bannerul de pe biserică. La noi în oraș, programul, cum bine știm cu toții, va începe vineri, seara viitoare. Însă vă rog, vă chem, vă îndemn ca să ne unim eforturile prin Duhul Sfânt, ca să facem să fie cât mai mulți oameni însetați de adevăr să fie prezenți. Mâine, împreună cu noi, va fi și fratele Aurel Neațu, ca un sabat de consacrare, ca un sabat în care să ne rugăm mai mult, în care, de ce nu, cine poate să postească, un sabat în care să ne motivăm, pentru ca săptămâna următoare să lucrăm prin inspirație de sus. Aveți curaj, îndrăzneală. De multe ori suntem reținuți gândind că oamenii ne-ar privi cu oarecare reticență dacă i-am invitat la biserică. Treceți peste lucrul acesta și lăsați-L pe Dumnezeu să lucreze neînfrânat de noi. Chemați-i pe oameni și Dumnezeu va lucra frumos. Poate că este ultimul ceas în care Dumnezeu poate să-și cheme sufletele alese din locul acesta. De asemenea, amintesc că tinerii, de asemenea, vor avea o întâlnire specială tocmai pentru ca mesajul să fie special pentru ei. Și vă spun încă de pe acum, tinerilor care vă aflați în biserică, că mâine, după terminarea serviciului divin, adică la ora 12, ne vom întâlni toți tinerii, adolescenții și tinerii, ne vom întâlni sus în pod. Spun adolescenții și tinerii pentru că nu vrem să dăm vârstă. Cine se consideră adolescent și tânăr, îl așteptăm să vină. Vrem ca să avem o întâlnire împreună cu Răduț Florin. Va fi și dumnealui prezent cu noi mâine de la ora 12 și după amiază va rămâne. Tocmai pentru ca să ne organizăm pentru săptămâna viitoare când vor începe prelegerile acelea speciale pentru tineri, prelegeri de evangelizare, care poartă titlul Dreptul la Excelență. Tot mâine vom putea primi și invitații
și afișe pentru ca să le dăm prietenilor noștri și invitaților noștri, atât pentru ce se va petrece în sala mare aici, cât și pentru programul tinerilor. Așadar, încă o dată repet, pentru tineri, mâine la ora 12 ne vom întâlni preț de un sfert de oră împreună cu fratele Florin Răduț. Așa, câteva voci în jurul meu spuneau să mai cântăm o cântare. Ne grăbim să plecăm acasă? Putem să mai cântăm un imn? Propuneți-l dumneavoastră. Cât? 842, nu-l avem în toate cărțile decât în cele noi sau pe ecran. Cum se numește? Când odată va să sune. E un imn vechi acesta. Dacă tot am vorbit despre întoarcerea lucrurilor vechi, dar sănătoase, biblice, ne întoarcem și în timp în privința acestui imn, care se cânta odată de mult, de foarte multe ori.